De când există fotbalul pe planeta Pământ, populari în rândul suporterilor au fost de cele mai multe ori jucătorii rapizi, eleganți, tehnici, dar din când în când apare cineva care dă de pământ cu această regulă nescrisă. În acest video avem în prim plan un jucător pe care fanii nu-l vor uita niciodată. Nu pentru că ar fi câștigat el trofei importante sau pentru calitățile sale tehnice. No. Vorbim azi despre un om care a transformat forța și fizicul într-un adevărat brand. Numele lui Adebayo Akinfenwa. But it's a beautiful feeling. Look, it's a beautiful feeling. Shahid Adebayo Akinfenwa s-a născut pe 10 mai 1982 în Islington, Londra, într-o familie de origine nigeriană. În copilărie acesta era un fan înfocat Liverpool, idolul său fiind legendarul John Barnes. În adolescență, visul său a fost mereu fotbalul și să ajungă, în ciuda corpului atipic, un jucător profesionist. Și așa începe parcursul său ușor neobișnuit pentru un fotbalist englez. Akinfenwa semnează primul său contract profesionist cu echipa lituaniană FK Atlantas, la o recomandare a agentului care avea ceva relații din câte se zvonește pe acolo prin club. În această etapă a carierei, Adebayo a reușit să înscrie golul victoriei în finala Cupei Interne în anul 2001, gol care a dus echipa în preliminariile Cupei UEFA. Dar, din păcate, nu totul a fost roz pentru tânărul jucător englez. După 2 ani petrecuți în Lituania, acesta merge la Barry Town după ce a suferit enorm din cauza abuzului rasial. Adebayo declara: "Oamenii m-au insultat pentru culoarea pielii mele, dar când am marcat, au început să mă aplaude. La Barry Town, echipă din țara Galilor, vin alte trofee, cupa și campionatul, dar din cauza unor probleme financiare, clubul este nevoit să renunțe la serviciile lui după doar 9 apariții. Întors în Anglia, a semnat cu Swansea, acolo unde a ajutat la câștigarea FL Trophy și a fost primul marcator de pe noul lor stadion. Dar drumul nu a fost ușor. O fractură serioasă la picior i-a pus în pericol cariera. După accidentare, Akinfenwa a devenit un adevărat journeyman, schimbând mai multe cluburi din League 1 și League 2, dar la Northampton și Gillingham și-a câștigat respectul, marcând peste 70 de goluri cumulate. Dar urmează perioada petrecută la AFC Wimbledon. În 2015, Akinfenwa a marcat împotriva lui Liverpool, echipa visurilor sale, într-un meci de FA Cup. În cele din urmă, în 2016, a ajuns la Wycombe Wanderers, unde avea să devină o adevărată legendă. În 2020, la vârsta de 38 de ani, Akinfenwa și Wycombe Wanderers au câștigat finala din play-off-ul pentru promovarea în Championship. A fost primul lor sezon în Championship din istorie. Iar Akinfenwa a contribuit masiv la promovare, devenind în acel moment golgheterul all-time al clubului în EFL. În interviul de după meciul cu pricina a declarat următoarele: Tell me what we did, because I don't know what we did. Tell me what we just did. Well, you've got yourself a place in the championship. I don't think they heard you in the back. Tell me what we did. You've got yourself a place in the championship. 4 years ago, I stood in front of you and I was technically unemployed. Repeat. 4 years ago, I was here and I was technically unemployed. That's correct. And what you say? Let me tell you something. The only person that can hit me up on WhatsApp this time is Klopp. Dar Akinfenwa, în tot acest timp, nu a atras atenția doar în fotbal. Jocul FIFA devenea din ce în ce mai popular, la fel și nișa creatorilor de conținut, și cu acest joc avea să înceapă totul. În 2011, youtuberul britanic KSI postează un video numit FIFA 12 Akinfenwa is a Beast, clip în care practic îi făcea o prezentare lui Akinfenwa în FIFA. Subiectul principal, forța sa. This week we talk about Akinfenwa. This guy is beast. Wanna know why he's beast? He's the strongest player in the freaking game. This guy is so strong, he can lift up a house, a horse, the world, the universe. Look at him. He looks like a complete tank. 98 de puncte din 99 posibile, făcându-l astfel cel mai puternic fotbalist din joc. Și așa a rămas timp de aproximativ 10 ediții ale jocului. Așa a căpătat porecla de The Beast. Tot internetul vuia în acei ani de fiecare dată când KSI îl aducea în discuție pe Akinfenwa. Au urmat mai multe videoclipuri asemănătoare de la KSI, unele trecând chiar și de 10 milioane de vizualizări. Notorietatea acestuia se afla la cote uriașe în comunitatea fotbalului.
fotbalului. Pentru Adebayo a fost o oportunitate absolut uriașă. Un jucător de Liga 4 din Anglia a ajuns, mulțumită magiei internetului, un adevărat fenomen global. În mod normal se întâmplă extrem de rar ca un jucător din ligile inferioare să atragă atenția publicului la un asemenea nivel, dar aici era internetului avea să-l propulseze pe Akinfenwa pe culmile succesului mediatic. Și spre deosebire de alți oameni care ajung viral peste noapte, Akinfenwa a știut să profite de această oportunitate. A devenit mult mai activ pe social media, a apărut în videoclipurile youtuberilor, a dat interviuri, a mers la podcasturi, practic și-a construit un adevărat brand. Un alt lucru care a ajutat la ascensiunea bestiei a fost personalitatea sa. Mereu cu zâmbetul pe buze, glumeț și foarte modest, dar mai puțin când vine vorba de forța sa fizică, dar pe bună dreptate totuși. Akinfenwa a rămas un simbol pentru cei care nu se încadrează în tipare. Cu peste 200 de goluri în carieră și numeroase premii și nominalizări ca Player of the Season la diverse cluburi, în diverse ligi, a inspirat și cucerit fanii din întreaga lume. Mai târziu apare și propriul brand de îmbrăcăminte, Beast Mode On. Autobiografia apare și ea, The Beast My Story, și prezența în social media consolidează astfel imaginea sa. În 2023 a primit chiar și un premiu, Sir Tommy Finney Award, pentru întreaga carieră. Iar după retragerea din 2022, Akinfenwa continuă să fie un influencer în nișa fotbalistică cu peste 1,3 milioane de urmăritori pe Instagram. Aceasta este povestea lui Adebayo Akinfenwa, un fotbalist nonconformist care a redefinit noțiunea de forță pe teren. Descoperit de KSI, devenit superstar chiar fără să joace în Premier League, Akinfenwa este dovada că pasiunea și personalitatea pot fi convertite într-un adevărat succes. Eu vă mulțumesc din suflet pentru că ați fost atenți la acest video și că l-ați urmărit până la capăt. Dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like și să vă abonați la canal pentru mai multe videouri FC povești de genul acesta. Dacă aveți subiecte despre care vreți să vorbesc, ca de fiecare dată, sunteți liberi să le lăsați în comentarii. Eu am fost Quick, ne auzim data viitoare. Pa!